Apostolul Pavel a scris 4 scrisori către biserica din Corint, cumva 2 s-au pierdut și Dumnezeu a ales să nu facă parte din canon. Avem însă scrisoarea a doua și scrisoarea a patra, care sunt 1 Corinteni și 2 Corinteni în ordinea în care le avem în Noul Testament. Și în 1 Corinteni, capitolul 11, Apostolul Pavel spune corintenilor, începând de la versetul 27. Vă invit să ne ridicăm în timp ce vom citi Cuvântul lui Dumnezeu. Eu am să mă rog după citirea textului și vă îndemn pe fiecare dintre dumneavoastră să vă rugați în Duhul dumneavoastră și să cerem ca Dumnezeu să ne vorbească în această dimineață, să lase cuvântul Său în inima noastră ca și o hrană spirituală de care avem nevoie. 1 Corinteni, capitolul 11, versetul 27 începând. De aceea, oricine mănâncă pâinea aceasta sau bea paharul Domnului în chip nevrednic, va fi vinovat de trupul și sângele Domnului. Fiecare să se cerceteze, dar pe sine însuși și așa să mănânce din pâinea aceasta și să bea din paharul acesta. Căci cine mănâncă și bea, își mănâncă și bea o sânda lui însuși, dacă nu deosebește trupul Domnului. Din pricina aceasta sunt între voi mulți neputincioși și bolnavi și nu puțini dorm. Dacă ne-am judecat singuri, n-am fi judecați. Dar când suntem judecați, suntem pedepsiți de Domnul ca să nu fim osândiți odată cu lumea. Amin. Să ne plecăm capul în rugăciune. Doamne, Tată din ceruri, Te lăudăm pentru această zi frumoasă. Te lăudăm că ne-ai păstrat cu viață și cu sănătate și că putem să fim în biserică în ziua de astăzi. Mulțumim pentru că ne-ai lăsat cuvântul Tău ca și hrană pentru sufletele noastre. Te rugăm să ne ajuți să ne bucurăm de ziua aceasta și într-o atitudine corectă să participăm la cina Domnului și să ne aducem aminte real de prețul pe care Tu l-ai plătit pentru noi. Te slăvim pe Tine, singurul Dumnezeu adevărat, în numele Domnului Iisus Hristos, prin Duhul Tău cel Sfânt. Amin. Vă invit să ocupați locurile. Și îi îndeamnă pe oamenii aceia să se pocăiască, să se întoarcă la Dumnezeu, evreii care au venit special la sărbătoare din națiunile în care erau împrăștiați. Și foarte frumos spune versetul 41 din Fapte 2, cei ce au primit propovăduire au fost botezați și în ziua aceea s-au adăugat la numărul ucenicilor aproape 3.000 de suflete. De unde știm că acești oameni au fost sinceri în pocăința lor? De unde știm că acești oameni au fost serioși atunci când au decis să-L urmeze pe Dumnezeu și în apa botezului și au mărturisit public schimbarea din viața lor? Cred că versetul următor este un răspuns, că ceea ce s-a întâmplat în viața lor a fost o realitate. Versetul 42 spune, ei stăruiau. Ce frumos cuvânt, ei stăruiau, ei erau statornici sau ei continuau. Ei priveau cu seriozitate. Ei dădeau importanță la 4 lucruri pe care și noi astăzi le vom împlini. Și cred că fiecare biserică vie, care cu adevărat îl urmează pe Dumnezeu, împlinește sau trebuie să împlinească aceste 4 elemente pe care le găsim și în biserica primară. Ei stăruiau în învățătura apostolilor, ei stăruiau în legătura frățească, ei stăruiau în frângerea pâinii și ei stăruiau în rugăciuni. Sunt bucuros ori de câte ori vin la biserică și văd că aceste elemente sunt împlinite. Învățătura apostolilor, care la început a fost transmisă prin viu grai până când cărțile Noului Testament au fost scrise. Avem astăzi cuvântul lui Dumnezeu tradus în întregime în limba noastră și este un har. Și ar trebui să considerăm lucrul acesta ca un privilegiu și să studiem cuvântul lui Dumnezeu și să-l citim. Cuvântul lui Dumnezeu este o hrană, spune Biblia, pentru sufletele noastre. Omul nu trăiește numai cu pâine, ci cu orice cuvânt care iese din gura lui Dumnezeu. Și cuvintele care au ieșit din gura lui Dumnezeu sunt scrise în Sfânta Scriptură și de aceea noi trebuie să o citim și să îi dăm ascultare. Ei stăruiau în legătura frățească. Legătura frățească este o dovadă a credinciosului că nu mai găsește plăcere în lume. S-a despărțit de lume și face parte dintr-o altă familie. Familia Domnului Iisus Hristos. Ce minunat e să fii într-o familie unită, cântăm? Familia sfântă a Domnului Iisus Hristos. O familie care iubește, o familie care este unită, o familie care iartă, o familie reală. Legătura frățească este ceea ce ne caracterizează și care dovedește unitatea care există între
modularele trupului lui Hristos care alcătuiesc biserica. Ei istoriau de asemenea înfrângerea pâinii. Știm că la început credincioșii frângeau pâinea nu doar gândindu-se sau amintindu-și de suferințele Domnului Iisus, ci obișnuiau să servească mese de dragoste împreună, dar cred că aici textul se referă exact la faptul că frângeau pâinea în amintirea trupului frânt al Domnului Iisus Hristos și în amintirea sângelui Domnului Iisus Hristos care a fost vărsat pentru noi și îi stăruiau în rugăciuni. Fie ca Dumnezeu să ne ajute și în mod individual să stăruim în rugăciune și să stăruim în rugăciune și ca biserică și să împlinim toate aceste 4 elemente pe care biserica primară le împlinea. În privința frângerii pâinii, lucru pe care și noi astăzi o să-l săvârșim, textul din 1 Corinteni 11 aduce foarte multe instrucțiuni clare pentru noi. A fost o perioadă de timp când nu-L cunoșteam pe Dumnezeu, când doream să-L aflu pe Dumnezeu, când am mers în anumite biserici și niciodată nu mi s-a atras atenția asupra seriozității cu care trebuie să participăm la masa Domnului Iisus Hristos. Și în Corint, o biserică nou formată, o biserică cu foarte multe probleme, un oraș stricat, un loc cu foarte multe centre de prostituție, un loc unde oamenii se închinau zeului Bacchus și serveau alcool la fiecare colț de stradă, un oraș stricat. Oamenii care s-au convertit în Corint ca urmare a propovăduirii apostolilor și-au format biserica, au venit cu obiceiurile din lume de care au fost stăpâniți în biserică. Și din cauza aceasta vom găsi în Corint foarte multă dezordine până când apostolul Pavel, călăuzit de Dumnezeu, vine să facă disciplină și ordine în rânduiala bisericii. Pentru că Dumnezeu este un Dumnezeu al ordinii și biserica lui Dumnezeu funcționează după anumite principii clare lăsate de Dumnezeu. Și se întâmpla în Corint că unii oameni participau la cina Domnului fără să înțeleagă seriozitatea cu care trebuie să participe la această masă. Nu erau pregătiți din punct de vedere spiritual, nu erau pregătiți, nu înțelegeau de plin semnificația acestei mese speciale. De aceea Apostolul Pavel caută să spună și care este pericolul sau care sunt consecințele pe care ți le asumi dacă participi la masa Domnului într-o atitudine greșită. De aceea oricine mănâncă din pâinea aceasta sau bea din paharul acesta în chip nevrednic, va fi vinovat de trupul și sângele Domnului. Acum, în chip nevrednic, îmi spune că nimeni dintre noi nu poate să afirme că el este vrednic să participe la masa Domnului. Niciunul dintre noi nu suntem vrednici să beneficiem de niciuna din binecuvântările și din harurile lui Dumnezeu care le revarsă peste noi. Totuși, datorită Domnului Iisus Hristos, datorită vredniciei Domnului Iisus Hristos, putem să participăm la masa de aducere aminte. Datorită faptului că Iisus Hristos a fost vrednic ca și Fiul prea iubit al lui Dumnezeu. Prin El noi putem întinde mâna. Dar ce vrea să spun Apostolul Pavel aici este că erau în Corint și posibil să fie și astăzi astfel de oameni care participau la masa Domnului cu nepăsare sau cu lipsă de respect. De aceea Apostolul Pavel îndeamnă în versetul 28 și ne îndeamnă pe noi astăzi fiecare să se cerceteze, dar pe sine însuși, în mod personal, și așa să mănânce, nu așa să nu mănânce. Ca urmare a faptului că s-a cercetat cineva și a descoperit anumite păcate nemărturisite în viața lui sau a descoperit anumite nereguli sau și-a dat seama de anumite lucruri care trebuie schimbate sau îmbunătățite, Biblia spune, cercetează-te și așa să mănânci cu atitudine de cercetare, cu atitudine de judecată personală. Și așa să mănânce și să bea din paharul Domnului. După ce s-a cercetat, după ce s-a analizat, după ce s-a asigurat că este într-o stare corectă și bună înaintea lui Dumnezeu, după ce s-a asigurat că este într-o relație bună cu ceilalți frați
cu celelalte surori din trupul lui Hristos, după ce s-a asigurat că a iertat și că nu păstrează în inima lui nicio amărăciune, nicio neiertare față de cineva. Este deci de datoria noastră, a fiecăruia dintre noi, să ne analizăm în mod personal și să ne pregătim inima pentru a putea participa cu seriozitate la masa Domnului. Care sunt consecințele pentru cei care întind mâna la această masă și nu sunt într-o stare potrivită? În versetul 30, Biblia spune: din pricina aceasta sunt printre voi mulți neputincioși și mulți bolnavi și tot mulți care dorm, care au adormit. Adesea ne rugăm personal și am auzit rugăciuni de felul acesta și în biserică, ne rugăm pentru o înviorare spirituală în biserică și e foarte bine să ne rugăm așa. Ne rugăm pentru o trezire spirituală în România, o trezire care să înceapă în familiile noastre, poate întâi în viața personală, în familiile noastre, o trezire care să continue în biserica noastră și o trezire care să continue în orașele noastre, în satele, din localitățile de unde locuim fiecare. Ne dorim lucrul acesta. Dar am descoperit în acest pasaj că un motiv pentru care bisericile nu sunt vii, nu sunt energice, nu sunt pline de dorința de a duce până la capăt marea însărcinare pe care ne-a lăsat-o Domnul Iisus, de a duce Evanghelia până la marginile pământului. Motivul pentru care există foarte multă indiferență, moleșeală, este și pentru că unii participă la masa Domnului într-un chip nevrednic. Din cauza aceasta pot fi membrii în Biserica lui Hristos neputincioși. Nu sunt în stare de orice faptă bună, cum spune Scriptura. Nu sunt pregătiți să fie o lumină, o mărturie. Neputincioși, lipsiți de forță, lipsiți de vigoare, lipsiți de putere. De asemenea, unii pot fi bolnavi și alții adormiți și s-ar putea textul acesta, cuvântul acesta să însemne chiar morți. Cuvântul adormit în Noul Testament de multe ori se referă la cei care au adormit în Hristos. Biblia ne îndeamnă să ne judecăm fiecare dintre noi în mod personal, în dreptul nostru. Și când nu fac eu lucrul acesta, Dumnezeu intervine și pedepsește pe cei ce sunt ai Lui. Pe cei care consideră că nu-și mai îndeplinesc responsabilitatea de creștin, nu mai sunt o lumină și o mărturie pentru lumea în care trăiesc, Dumnezeu poate să hotărască să-i adoarmă și să ia la El. Pot fi însă și adormiți spiritual, oameni nepăsători, oameni care nu mai răspund. Când un om doarme, simțurile lui nu mai sunt la fel de active ca și când atunci când este treaz. Cine mănâncă și bea, își mănâncă și bea o sânda lui însuși, dacă nu deosebește trupul și sângele Domnului. Din pricina aceasta sunt între voi mulți neputincioși, bolnavi și nu puțin dorm. Adesea suntem ispitiți să îi judecăm pe alții, să arătăm cu degetul spre alții, fără să uităm că alte 3 degete, cel puțin, sunt îndreptate spre noi. Ne este foarte ușor să aruncăm condamnare și să judecăm repede pe cineva, când poate și noi suntem implicați în aceleași păcate sau ne facem vinovați de aceleași greșeli înaintea lui Dumnezeu. Vă aduceți aminte de cazul când David, omul după inima lui Dumnezeu, al doilea rege al poporului Israel, din neveghere, cade în păcatul curviei și mai apoi indirect îl ucide pe Urie, soțul Batșebei, trimițându-l în prima linie în război. Dumnezeu îl trimite la David pe prorocul Natan și folosește o metodă foarte înțeleaptă de a-l face conștient de păcatul lui, folosește o ilustrație, o istorioară. Într-o localitate locuiau 2 oameni, un om bogat, unul sărac. A venit în vizită un musafir la cel bogat și măcar că avea foarte multe oi, măcar că avea foarte mulți boi, nu s-a apucat să taie vreuna din oile lui, ci a luat singura oaie pe care o avea omul sărac. Avea și el o singură oaie.
și a tăiat oaia lui, să-i pună de mâncare musafirului. Și David repede judecă situația. Gata, știu, omul acesta este vrednic de moarte. Și Natan îi spune, tu ești omul acela. Tu ești omul acela. Poate adesea în alte forme, în alte împrejurări, cu alte circumstanțe, ne-am găsit în aceleași situație. Știm foarte repede să dăm un verdict în dreptul altcuiva, știm foarte ușor să judecăm pe alții și să nu ne judecăm noi înșine. Totuși, nu aș vrea să rămânem cu o imagine incompletă cu privire la cazul lui David. Atitudinea lui David este remarcabilă după aceea. El recunoaște înaintea lui Dumnezeu că a păcătuit. Am păcătuit împotriva Domnului, spune David. Și Natan îi spune, Domnul te iartă, nu vei muri. Adesea îl învinovățim pe David să o amintim numai părțile negative din accidentele din viața lui, fără să accentuăm și pocăința reală pe care a arătat-o David și consecințele negative care au urmat după aceea în viața lui. Nu degeaba David este numit un om după inima lui Dumnezeu. Biblia ne îndeamnă în Matei capitolul 5, în Matei capitolul 7, nu judecați ca să nu fiți judecați. Căci cu ce judecată judecați veți fi judecați și cu ce măsură măsurați vi se va măsura. De ce vezi tu paiul din ochiul fratelui tău și nu te uiți cu băgare de seamă la bârna din ochiul tău? Sau cum poți zice fratelui tău, lasă-mă să scot paiul din ochiul tău și când colo tu ai o bârnă între-al tău? Fățarnicule, scoate mai întâi bârna din ochiul tău și atunci vei vedea deslușit să scoți paiul din ochiul fratelui tău. Este această ispită să-i judecăm pe alții și să nu ne judecăm pe noi înșine. Nu este datoria mea să-l judec pe altul, ci datoria mea înaintea lui Dumnezeu este să mă judec pe mine însumi înaintea lui Dumnezeu. Și asta vreau să facem în această dimineață, nu doar prin faptul că vom participa la cina Domnului, dar aș vrea ca această atitudine de autocontrol, de judecată personală, să ne caracterizeze în fiecare zi a vieții noastre. Ar trebui să ne pregătim pentru a participa la masa Domnului nu doar astăzi, ci să ne pregătim de azi pentru următoarea dată când vom participa la cină. Și să dorim ca toată săptămâna, zi de zi, să umblu în așa fel încât să-i fac plăcere lui Dumnezeu. Zi de zi să fiu gata să particip fără să-mi pară rău de ceva din viața mea, fără să-mi fie rușine de un lucru pe care l-am săvârșit în viața mea. Cred că aceasta este starea pe care Dumnezeu o dorește de la fiecare dintre noi. Timpul fuge foarte repede. Aș vrea doar să analizăm câteva domenii pe scurt în viața noastră unde poate ar fi bine să medităm și dacă cuvântul lui Dumnezeu ne descoperă lucruri care ar trebui mărturisite în Duhul nostru, în rugăciunea noastră, în intimitatea noastră cu Domnul, să o facem înainte de a participa la masa Domnului. Biblia spune în Coloseni, capitolul 3, începând cu versetul 5, de aceea omorâți mădularele voastre care sunt pe pământ, curvia, necurăția, patima, pofta rea și lăcomia care este o închinare la idoli. Ce păcate mari, nu? M-am zice. Din pricina acestor lucruri vine mânia lui Dumnezeu peste fiii neascultării. Din numărul lor erați și voi odinioare când trăiați în aceste păcate. Slavă Domnului că viața noastră a fost schimbată din momentul în care ne-am întâlnit cu Hristos. Toate păcatele acestea mari, care cineva le-ar fi făcut în viața lui, sunt aruncate de Dumnezeu în marea uitării în momentul în care s-a pocăit, în momentul în care și-a pus credința în Domnul Iisus. Sângele lui Iisus Hristos are putere să curățească orice păcat. Dar acum, versetul 8 chiar așa începe cu cuvintele, dar acum, uităm ce a fost în trecut, Dumnezeu nu mai ține minte a hotărât să ierte și să uite toate rușinea din trecut, dar acum lucrurile s-au schimbat și sunt enumerate altfel de păcate, aș zice păcate mai mici. Dacă nici nu mai se pune vorba acum de acele păcate care au fost în trecut, dar acum, versetul 8, lăsați-vă de toate aceste lucruri, care? Avem o altă listă, de mânie. Te-ai mâniat în
săptămâna aceasta? Cum reacționezi la mânie? Ridici tonul? Rostești cuvinte de care îți pare rău mai târziu? Lovești cu pumnul în masă? Sau nu mai vorbești? Te închizi în tine? Lăsați-vă de mânie, de vrăjmășie. Există dușmănie în inima ta? Ai resentimente față de cineva? Păstrezi în inima ta ură? Încă nu ai putut să ierți de plin din toată inima pe cineva care ți-a greșit? Lăsați-vă de asemenea de răutate, deznoadă legăturile robiei, nu? Legăturile acestea ale răutății. Isaia 58, adevăratul post, conține aceleași gânduri. Lăsați-vă de asemenea de clevetire, bârfe, să vorbesc de rău pe fratele meu în absența lui, înaintea prietenilor lui, înaintea oamenilor. S-a întâmplat lucrul acesta în viața mea în zilele care au trecut. Lăsați-vă de asemenea de vorbele rușinoase care v-ar putea ieși din gură. Niciun cuvânt stricat, scrie în altă parte, să nu vă iasă din gură, ci un cuvânt bun, spre zidire, vorba voastră să fie cu har, dreasă cu sare. Da al vostru să fie da, nu al vostru să fie nu. Ce trece peste aceasta este de la cel rău, spune Biblia. Am făcut poate o promisiune fratelui meu sau cuiva în săptămâna care a trecut și nu am împlinit acea promisiune? Am ieșit din cuvântul care spune da al vostru să fie da. Am făcut oare Domnului anumite promisiuni când am fost într-o situație de criză, de necaz? Doamne, dacă mă scoți de aici, voi face cu tare sau cu tare lucru. Înțeleptul Solomon ne spune, dacă ai făcut o juruință înaintea Domnului, mai bine nu te grăbi să o faci, dar dacă totuși ai făcut-o, caută să o împlinești. Sunt promisiuni pe care le-am rostit cu gura și pe care mai apoi nu le-am împlinit. Le pot mărturisi. Ochiul este lumina trupului, spune Biblia, dar dacă ochiul tău este întuneric, tot trupul tău este plin de întuneric. Cât de mare trebuie să fie întunericul acela? În ce mod mi-am folosit aceste porți ale sufletului? Un loc prin care introduc în sufletul meu gunoaie sau lucruri sănătoase? Cum mi-am folosit privirea în timpul care a trecut? Cum mi-am folosit gândurile? Niciun gând stricat să nu vă treacă prin minte. Biblia îi caracterizează pe oamenii din lume care trăiesc în deșertăciunea gândurilor lor. Câte gânduri murdare ți-au trecut prin minte? Dacă au trecut și au plecat, slavă Domnului. Dar dacă au trecut și le-ai lăsat să cuibărească în mintea ta și le-ai dezvoltat, lucrul acesta nu place Domnului. Fie ca Dumnezeu să ne ajute pe fiecare dintre noi să ne analizăm viața și să ne întrebăm, oare moleșeala mea, oare boala mea, oare neputința mea se datorează și faptului că am îndrăznit să iau parte la masa Domnului fără să fiu într-o stare potrivită înaintea lui Dumnezeu? Sunt păcate mici, sunt păcate ascunse care pot să mă întineze și să mă facă să-L întristez pe Dumnezeu și să atrag consecințe negative peste viața mea. Ori Dumnezeu nu dorește lucrul acesta. Ce să facem cu toate aceste păcate care poate mi-au trecut prin minte? Ce să fac cu toate aceste stări de care mi-am adus aminte chiar acum? Biblia spune, dacă ne mărturisim păcatele, Dumnezeu este credincios și drept ca să ne ierte păcatele și să ne curățească de orice nelegiuire. Păcatele unor oameni sunt cunoscute. De ce sunt cunoscute? Pentru că ei le mărturisesc, ei le rostesc înaintea Domnului și merg înainte la judecată. Păcatele altora vin pe urmă și îi condamnă. Avem posibilitatea aceasta să expediem păcatele noastre înaintea lui Dumnezeu în rugăciune și să căpătăm iertare pentru ele. Dumnezeu vrea să ne ierte, Dumnezeu vrea să ne curățească, Dumnezeu privește la atitudinea inimii noastre și Dumnezeu vrea să ne facă vrednici. Dumnezeu vrea să fim oameni sănătoși, Dumnezeu vrea să fim oameni viguroși, Dumnezeu vrea să fim eliberați de orice boală, de orice neputință, ca să-L putem sluji într-un mod plăcut Lui. Fie ca Dumnezeu să ne ajute când vom întinde mâna,
în timpul de liniște, de pace, de liniște sufletească ce va urma, în momentele acelea să stăm de vorbă cu Dumnezeu și să ne asigurăm că ne pregătim cu adevărat inimile și starea sufletului pentru a participa într-un mod vrednic la masa Domnului.